cetățeana Savo Georgiana Gabriela. Mai tare, că ăsta nu-i dau așa. Cetățeana Savo Georgiana Gabriela. De bună voie și nesilită de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeanul Mărgelu Tricu Daniel. Mai tare, Georgiana, mai tare. Zi mai tare. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și ocrotirea copiilor lor. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine, prin măsuri economice și sociale, consolidarea și dezvoltarea familiei. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce înseamnă căsătoria. Soții își datorează respect reciproc, fidelitate și sprijin moral. În urma consimțământului dumneavoastră, liber exprimat, vă declar căsătoriți. Vă numesc. Bravo! Mulțumim, mulțumim! Aplaudați, nu știu să aplaudați pe toată familie.